Salutare! Fetele, vreau să vă arăt lăfinii, leggingii, care sunt acum la reducere în online. Deci, iată, ei vin aici cu puf. Au un material care respiră. Deci, nu știu, să fac așa ca să se vadă mai bine. Deci, aici este puf ușor și țin călduț la piele. Adică, dacă este mai cald, poate și fără ștrambi. Cusătura este destul de calitativă, eticheta, da. Așa, deci asta este bata sau cum îi spune, brâul. Așa, sunt foarte calitativ cusuți. Așa, iată, vă arăt și jos cum sunt. Iată, ce este, dar nu. Așa, sunt calitativi. Sunt frumoși, arată așa ca pielea. Eu am la mine, sunt culoare ciocolatie, așa se numesc ei în online. Și deci din ceea ce am purtat eu, cu ștrampi și fără, pielea absolut nu transpiră și într-adevăr țin călduț din cauza acestui puf ușor, să spun așa. Deci acum sunt în online la 268. Puteți să vedeți. Deci să vedeți, să verificați, să-i comandați, să-i testați, chiar îi recomand, sunt calitativi. Am înțeles că așa calitate pe piață este mult mai scump. La noi erau 419 când i-am comandat. Acum vorbesc de prețul de catalog. Acum sunt 335. Deci prețul nostru undeva 268 lei. Așa că vă recomand. Poftim, încercați, testați, sunt pur și simplu superb și sunt foarte, foarte calitative, iată, vedeți singure. Așa că vă recomand. Dacă aveți întrebări, mă scrieți pe grup sau pe orice rețea. Toate cele bune!